În timpul întrevederii cu ministrul afacerilor externe al României, Bogdan Aurescu, în cadrul recentei vizite la București, am discutat despre posibilitățile de dezvoltare economică și de cooperare umanitară între Găgăuzia și regiunile României. În cadrul întrevederii au fost abordate subiecte de asistență din partea României, ca de la un donator în problema de eliminare a pesticidelor din teritoriul Unității Teritorial Autonomiei Găgăuzie. Ministrul Afacerilor Externe a menționat că România a alocat 450.000 de euro și o parte din aceste fonduri vor fi transferate către autonomie pentru activitățile necesare în rezolvarea acestei probleme. Dovada respectului de care vă bucurați este că în întâlnirea de astăzi ia parte unul din membrii seniori ai Guvernului României, Ministrul Educației. В знак нашей признательности, что мы сейчас находимся в Гагаузии, с нами также есть министр образования Румынии. Ambasadorul României la Chișinău. Посол Румынии в Кишиневе. Și, desigur, președintele Academiei de Științe a Moldovei, care la masă e așezat de partea găgăuzească. Partea moldovenească. Da. Noi colegi. Da. Aveți dreptate, doamnă Bașcan, că așa cum familia regală a militat pentru dezvoltarea și binele României și începe să o facă și pentru Republica Moldova, tot așa va duce mai departe și mesajul de cooperare și de dezvoltare, de prosperitate, de parteneriat pe care Găgăuzia îl adresează prin vocea dumneavoastră lumii. Госпожа Башкан, вы правы. Королевское семейство выступает за продвижение всех проектов и сотрудничества, которые высказали вы, и также будет продолжать в этом направлении. Çok taraftan siz işitirsiniz. Çünkü bizim öndürücüler de Moldova'da bir taraftan da insan söylerler hani Gagavuzya bu nice bir separatizm nesli içinde. Ama biz sizde ister söyleme, siz bizden işitersiniz. Yani bu dil doğru. Bu yanlış bir soruş. Biz çalışırız hep önce hepsi Moldova'nın halkı birebir biz işleriz kanunlara göre, Moldova'ya göre. Biz savaşırız çalışma hem Avrupa tarafa, hem Rusya tarafına, Türkiye tarafına, Ukrayna tarafına nerede daha iyi gider biz orada da çalışırız. Aflu că se dezvoltă o relație de cooperare cu universitățile românești și mai ales cu Universitatea Dunărea de Jos din Galați. Я рад слышать информацию о том, что развиваются сотруднические отношения между университетом, особенно университетом Dunăre de Jos из города Галац. Mă bucur că putem ajuta nu numai la nivel de învățământ universitar, ci și la nivelul grădinițelor pe care le-ați menționat. Я рад, что мы можем помочь не только детским садам, но и университетам. Și cred că Ministerul Educației din România poate să sprijine și cursurile de limba română prin intermediul Institutului Limbii Române. Также Министерство образования Румынии может поддержать проект по изучению румынского языка через румынский клуб. Aș dori să menționez că în cadrul vizitei recente am demarat activitatea deja în privința atragerii mai multor proiecte cu preponderent cu finanțarea din fondurile structurale Uniunii Europene, inclusiv în cadrul proiectelor de vecinătate. Și considerăm că Găgăuzia, având un potențial destul de mare în partea ce ține de asimilarea acestor fonduri, vom pregăti proiectele necesare și sper că nemijlocit în cooperare cu Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice din România vom încerca și respectiv cu colegii noștri din alte ministere care sunt aici în Republica Moldova, vom demara aceste proiecte pentru aș menționa că vorbim despre un portofoliu de proiecte circa 81 de milioane de euro. Asta este doar
o filieră care considerăm că în cadrul proiectului de dezvoltare regională putem dezvolta cu succes aici în autonomia noastră, respectiv în cooperare cu alte regiuni din Republica Moldova. Ați păstrat cu foarte multă dârzenie limba și rădăcinile naționale, identitare. Сумели сохранить язык и корни национальные и идентичность. Și ați dovedit o extraordinară loialitate pământului care v-a adoptat. Доказали лояльность той земле, на которой проживаете. Sunteți un exemplu de patriotism pentru întreaga Europa și noi suntem mândri că atât de multe pagini din istoria noastră au fost comune. Вы являетесь примером патриотизма для всей Европы, и мы горды за то, что у нас есть общие страницы истории. Familia regală a tratat întotdeauna, mai ales minoritățile din regatul României, mai ales minoritățile cu foarte multă grijă și atenție. Семья королевства очень уважительно относилась ко всем национальным меньшинствам. Așa că vă rog să primiți din partea majestății sale, care peste câteva zile împlinește 94 de ani. El e regele răbdării în lume. Прошу вас принять подарок 60-летию. Care vă transmite o mică amintire să o puneți în biroul dumneavoastră, să vă aduceți aminte de întâlnirea noastră. А этой встрече хотели бы преподнести такой подарок с гербом Гагаузии. Это соткано здесь нашими женщинами в Гагаузии. Пригодит фемели din Gagauzia, din satul Galdar. Память, да, о нашей встрече.